Suntem tot pe terasamentul primei căi ferate miniere din Ardeal, tronson dintre municipiul Hunedoara și satul Zlaști, aproape de canton 1, Halta Zlaști, kilometru 2+400. Aici mergem către silozul de descărcare a dolomitei, către fosta fabrică de prelucrare a dolomitei în dolomită sinterizată. Ce-o mai rămas? Peisaje spectaculoase. Dacă industrie nu e, sunt peisajele. Ultimul tren a venit în toamna lui 2008 pe aici să descarce calcarul care a fost încărcat la gara mică din municipiul Hunedoara. Ulterior prelucrau calcarul în vară. Au rămas doar traversele după ce au scos șinele din anul 2009. Aici goleau dolomita adus de la cariera crăciuneasă aproape de comuna Lelese, județul Hunedoara. Secția de talc. Superbe peisaje.